acolo, pot și eu să văd ce e aia? Nu, lasă-mă. Ce-ai pățit? De ce plângi? O să fie totul bine. Da? Da, acum lasă-mă. Oh, scuze, piticule, era atât de mic, nici nu te-am văzut. Eu am să plec acum, adică te-ai uitat la tine, tu măcar mănânci și atât de mic. Oricum, ai grijă data viitoare să nu te lovești de giganți. Iarăși tu, piticul. Să-mi te... Hei, ați auzit de împușcătura mortală 3? Da, e cel mai tare joc, l-am jucat de o groază de ori. Tu vorbești, am jucat 24 din 24 de ore. Știați Da. că arma aia secretă a fost în sfârșit arătată? Da? Da, e în magazine, chiar acum poți să o iei din Wow, ce jucărie. tare. Foarte tare arma aia, Știu, nu? Pot să mă joc și eu? Da, și tu? Tu să te joci cu noi? Crede-mă, împușcătura mortală 3 nu e pentru copii mici ca tine.